Dragilor, bun găsit! V-am adus încă o idee grozavă pentru prânz sau pentru cină. Facem pulpe de pui în sos de bere la cuptor. O să vedeți că sunt foarte fragede, foarte suculente și extraordinar de aromate. Eu am pus lângă ele un piure de cartofi și câteva rondele de sfeclă roșie, dar vor merge la fel de bine cu orice garnitură și cu orice salată vă place. Rețeta e foarte ușoară, haideți să vă arăt cum se fac. Avem aici lista ingredientelor. Eu am avut doar 3 pulpe, dar puteți folosi aceleași cantități și dacă aveți 4 pulpe, de exemplu. Firește, ingredientul cel mai important, care nu trebuie să lipsească, este berea. În rest, cu condimentele, ne mai putem juca după preferințe. Nu uitați că de fiecare dată ingredientele le găsiți și la descrierea videoclipului. Cum spuneam, eu am avut 3 pulpe întregi, pulpe cu os, dar rețeta se poate face și doar cu copănele sau cu pulpe dezosate. Mai departe, eu am folosit o bere nefiltrată, o bere cu gust robust și intens. Orice bere aveți în casă e la fel de bună. Mai avem nevoie de 30 de grame de unt. Se potrivește foarte bine cu berea și aduce o aromă plăcută în sos. Dacă nu vreți să folosiți unt, îl puteți înlocui cu ulei de măsline. Condimente. Am folosit câteva crenguțe proaspete de rozmarin, puțină coajă rasă de lămâie care aduce o aromă superbă, pudră de usturoi, dar și câțiva căței de usturoi, foia de ardei dulce, câțiva fulgi de ardei iute, dacă vreți să dați o notă picantă preparatului, cimbru uscat, o ceapă pe care am tăiat-o și am pus-o în tavă. Se combină foarte bine cu berea și cu rozmarinul și fac acolo împreună un sos grozav de bun. Și bineînțeles, sare și piper după gust. Am aici cimbru uscat, peste care pun toate celelalte condimente, sare și piper. Și avem aici un mix grozav de condimente pentru carnea de pui. Nici nu e nevoie să cumpărăm pliculețele acelea cu condimente gata preparate, iată ce ușor le preparăm acasă. Cercetați pulpele de tulee, dacă nu sunt curățate bine, le mai pârliți cu o torță de bucătărie. Presărăm carnea pe ambele părți cu mixul de condimente pregătit mai devreme. Și masăm puțin carnea ca să fim siguri că aderă condimentele și rămân bine lipite pe pulpe. Ungem tava cu puțin unt. Cum v-am spus, puteți să folosiți și ulei, eventual ulei de măsline, dar credeți-mă că untul combinat cu berea dă cea mai bună aromă. Așezăm pulpele condimentate în tavă și pentru mai multă aromă și ca să nu se usuce în cuptor, punem pe fiecare pulpă câteva cubulețe mici de unt. Untul se topește în cuptor, hidratează carnea la suprafață și ne dă o crustă frumoasă, lucioasă, foarte apetisantă. Ceapa am tăiat-o sferturi pe care le-am pus în tavă, 4, 5, chiar și 6 căței de usturoi, depinde cât de mult vă place, le dăm și lor drumul în tavă. Punem aici boabe de piper și cam 300 de ml de bere. La final, condimentul surpriză, puțină coajă rasă de lămâie, care aduce o notă de prospețime și o aromă deosebită. Nu chiar o lămâie întreagă, cam un sfert dintr-o lămâie. Uitați, cam atât am ras eu. Mai punem în tavă și 2-3 crenguțe de rozmarin. Acoperim tava cu folie de aluminiu sau poate aveți un capac și trimitem pulpele să se înăbușească bine în cuptor. Cuptorul trebuie să fie preîncălzit la 180 de grade și lăsăm tava acolo pentru 40 de minute. După 40 de minute, cu grijă la aburi, îndepărtăm folia de aluminiu,
Pulpele sunt aproape gata, dar încă nu sunt rumenite, așa că luăm o lingură și le stropim pe fiecare cu sosul format în tavă. Dăm din nou tava la cuptor pentru încă 15 minute și în ultimele 5 minute eu am dat drumul și la grill ca să se rumenească pulpele frumos deasupra. Cât au stat pulpele în cuptor, m-am ocupat de garnitură și de salată, am pus cartofii la fiert pentru piure și am pregătit o salată de sfeclă roșie. Peste sfeclă am pus doar câteva semințe de chimen, suc de lămâie, puțin ulei de măsline, sare și piper. Am amestecat bine și am lăsat-o să se odihnească la frigider până când au fost pulpele gata de servit. Pulpele sunt gata, arată foarte bine și în bucătărie miroase atât de frumos. Nu rămâne decât să ne așezăm cât mai repede la masă. Am pregătit farfuriile, piure pufos de cartofi, pulpe bine rumenite și extrem de aromate și salată de sfeclă roșie. E un meniu și simplu și deosebit în același timp. Nu uitați să stropiți carnea cu sosul rămas în tavă pentru că e absolut grozav. Pulpele sunt foarte fragede, foarte suculente, carnea e pătrunsă de arome ispititoare. Sper mult să încercați și voi rețeta, pentru că sunt convinsă că o să vă placă. Abia aștept să-mi spuneți în comentarii dacă rețeta a avut succes și în familia voastră, pentru că în familia mea e foarte iubită. Dragilor, până la rețeta viitoare, vă îmbrățișez cu drag. Numai bine!